No, și pui pește la cuptor 2 ore, lași 2 ore să se facă bine la foc mare, după aia îl scoți și gata, ai mult. Ia gustă să vezi cum e. Da, stai să văd. Eu nu chiar așa grea rețeta, mă, pot să fac și acasă. Păi da. E bun? Da, mă, bă, e genial, mă, pește. Nu știu dacă am mâncat pește așa bun, serios. Da. Are gust de... Parcă e prins, mă. Tu l-ai prins sau? Da, mă. Da? Crezi că poți să spun am prins? Ia. No, și zic poveștile astea de pescar, că îmi plac. Nu m-am dus la Mureș să pescuiesc. Purul mea la nuliță. Da? Nu, bă, zi acțiunea, mă. Bă, ce am zis eu de tot. Băi, așa bun. Și aștept un sfert de oră și trage peștele. No, și? Ce ai, mă? Bă! Bă! Alo! No! Zi, o tras peștele și... Băi! Alo! Ce ai, măi? Prea grea furculița! Alo! Domnul pescar! Bă, dar termină, bă! Ce ai? Ce vezi? Băi! Ia uite aici! Pește! Nici pește nu-ți place, ha? Bă! Bă! Ce să-i fac mânul ăsta? Te-ai blocat, mă? Ce ai pățit? Bă! Alo, gara! Alo! Eu să-i prost, mă? Bă! Alo! Ce ai, mă? Ești prost? Ce-i ceva în spatele meu, mă? Că te uiți, mă. Deci continui. Nu, Deci când s-a prins peștele, s-a încort așa într-o dată tare firul. Și când am vrut să trag de molinetă să învârt, ce ai, mă?